urmează cea mai specială melodie pentru toți parosanii României, de la al vostru Florin Salam, mai nou, briliantul României, pentru toți magnații care știu să-și facă viața. Respect maxim pentru ei. Adevărat! 1, 2, 3, voi oameni bogați, ce să vă distrați, ce să vă distrați, oh, ah lelele, ah lelele, să cheltuie banii, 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 fiindcă ne trec anii, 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 fiindcă ne trec anii, oh, oh, ah lelele, ah lelele, hai în vacanțe, pe la Saint-Tropez, prin America și prin Africa, că trece viața, raga-daga-dam, noi în vacanțe, oh, pe la Saint-Tropez, oh, ia-ți și nevasta, da, ia-ți și amanta, că e frumoasă viața, raga-daga-dam. Na, mă, haide, na, ta, na, na, haide, da, haide, haide, de. Haide, haide. Magnat și de împărat fac, oh, ah lelele, ah lelele, femeie regină, urcă-te mașină, oh, oh. Ah lelele, ah lelele, hai în vacanțe, pe la Saint-Tropez, prin America și prin Africa, că trece viața, raga-daga-dam, hai în vacanțe, oh, pe la Saint-Tropez, oh, ia-ți și nevasta, da, ia-ți și amanta, că e frumoasă viața, raga-daga-dam. Salam! Florin Salam, salam, da! Salam, bă! Number one. Da la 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 la. Ai în vacanțe, pe la Saint-Tropez, prin America și prin Africa, că trece viața, raga-daga-dam. Hai în vacanțe, oh, pe la Saint-Tropez, oh, ia-ți și nevasta, de-aia și amanta, că e frumoasă viața, raga-daga-dam. Cam atât pentru asta, nu uitați să dați like, share și subscribe. Urmează să public pe 13 septembrie, cum cânt eu melodia lunii începe școala, că tot începe școala și e cam trist, mai ales la haosul care se anunță. Vălele, maică. Cum să zici? Ce să facem? Nu prea putem avea noi elevi o decizie asupra școlii, nu prea suntem lăsați, din păcate. Dar totuși să ne vedem bine, să fim liberi să mergem prin baruri, prin cluburi, fără vreo restricție de pandemie. Ceau les!